Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! În Turcia, cariera lui este în cadere, așa că ar trebui să o convingă pe draga lui managera, să-l lase să filmeze în străinătate, altfel, în cativa ani doar putinii si vor mai aminti de el. Scenele din serial cu partenera de rol, nu înseamnă dragoste, înseamnă rol, dar cum voi ați axat pe el și îl tocați, fără să știți nimic. Voi știți când mănâncă, când doarme, când vorbește la telefon și ce vorbește, când vă veți opri. Pentru mine nici nu știe să se căsătorească sau să iubească pe cineva serios, îi place o viață liberă și cu oricine, nu e defăimare, doar că după comentariile reprezentanților tăi așa este și așa trăiește, Siasa e fericit, Siasa va continua, restul spun ei că e pura poveste. Foarte excelent actor, cântăreț, model, totul divin, dar în viața reală este așa cum este și nimic mai mult. Să sperăm și să-ți continui triumfurile fără a fi dominat de nimeni. Cred că îi scade din popularitate din cauza atitudinilor lui greșite în care se afisează cu prea multe femei și alegerilor lui greșite de a finaliza un rol sortite secului. Cit priveste căsătoria lui, din păcate eu nu îl văd căsătorit vreodată datorită atitudinii lui negativiste asupra acestui aspect. Este adevărat că repetam primul sezon pentru că al doilea sezon nu se difuzează în spaniola, dar nu vom vedea niciodată zbuciumele celui de-al treilea sezon pentru că asta a devenit Nanuca. Manet Legachi am nimic de văzut în cele două sezoane, acum este slab în mâinile lui Nanuca, un bufon, păcat că i-au retras la o simplă femeie frumoasă, respectuoasă, cu ochii ei talentați de smarald excelent. Halil este îndrăgostit de Silea și se va măsători la Nanuca, nu vine în Silan un colt ce este prințul lui Halil și va rămâne prințul lui Halil, dar există zvonuri aceste femeile le scoază pentru ei să se separă. Înțelege că Halil este regele tău și tu ești regina lui Halil. Sunt foarte fericit când ai spus că Halil îți va da 3 sau 4 copii pentru a te fă plăcut. Halil devine o gură mucă de miere, Comtes Dayasis Hala, așa puteți voi disfruți. Halil, dacă în film trebuie să-și țirăcun că îți iruiți viața frumoasă cu Silla și ai făcut eroarea de a accept să faceți acel film fără Silla, acum își văd viața sa lind Silla Halil. Moment de căsătorie apoi pentru a continua cu carieră singur, fie actor sau animator, Halil este bun la muncă în niciuna din carieră, dar nu poate vorbi cu o femeie măsărătată, perul însuși ca Halil în viața reală, un cuplu. Cel mai bine ar fi să facă un film în străinătate, dacă nu vrea nicio altă companie turcească, de valoare, în afara Caramel, dacă tot are succes în străinătate. Halil a avut succes, la bătrânețe, îl pierde. Halil, așa am crezut. Omule, cu atribute, dar cred că nu e așa. Tu pleci. Manipulați, se va trezi când va fi prea târziu. Apoi ne faceți pe noi sau întreaga lumea fericiți cu promisiunea că tu și Halil suntem foarte fericiți ca Halil în viață. Acesta este sub conducerea lui Nanuca, diavolul, iar diavolul este un clown. Halil are o personalitate, dar Nanuca este un clown fără caracter. Într-adevăr, seria Manat este tristă, a fost grozav, dar clownul Nanuca a stricat-o, marele diavol. Sunt complet de acord când se spune că Emanet a dat deja ceea ce a avut de dat. Trebuia să se termine când s-a plecat. Nu va exista niciodată istorie și parteneriat ca cei doi, fie ca Halil să se regăsească cât mai este timp. Sunt oameni care nu pot fi înlocuiți. Emanet ar fi trebuit să se fi terminat deja când a murit Seher. Halil Ibrahim este un geniu cantaret, actor, compozitor, o să ploua cu oferte iesi din telenovela pentru ca o să cazi în noroiul de rahat. Managerul tău este nazi, ei vor să-ți distrugă cariera. În cele din urmă, o evaluare solidă a acțiunilor întregii echipe de filmare și a celor principale care au gătit acest serial, au exagerat și au intrat în propria lor băltoacă, așa că toți au nevoie de ea. Cele 2 sezoane nerecunoscătoare au amânat acest subiect, au întins o idee bună în mestecat.
Gumășii și-au pierdut pofta, sezoane au scose din serial, mulți spectatorii i-au urmărit pe revint, în principal subiectul lui Seher și Aman a fost de interes pentru publicul lui Yusui. Acest copil și-a jucat rolul atât de profesionist încât a fost cap și umerii deasupra mediocrului Doigu. Nanuca nu are nimic, nici măcar expresiile feței nu sunt legate, nu este capabilă să exprime emoții, iar Khalil este lângă ea bătrână și arăta groaznic. Dragă, fugi de acest proiect înainte ca acești vampiri să bea tot sângele tău, nimic nu merită sănătatea ta. Sunt multe adevăruri care le spune Tid Darcy minciuni. Dar în final Khalil cu tot ghinionul lui că a rămas inemanet va rămâne cu Sila. Ei se iubesc. Sila l-a iertat toată vara, Sil va ierta. Khalil nu va lăsa niciodată Nazel, este prea confort cu străinii ei. Nanuca și Mahasine, noua sa iubire, găsită o altă tană femeie ca Sila pentru a păștia, se jocă cu un bătrân de 40 de ani în care se jocă cu tineri de 23 de ani, Hamels. Dragii prieteni care arată dragoste pentru Khalil Ibrahim și Sila, vă vom transmite vouă, stimații noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fii sănătos! Pascali.